17 septembrie, pentru alții 5 septembrie, la aniversarea celor 140 de ani de la nașterea lui Bacovia. Bacovia spunea: nu am avut niciodată bani. Bacovia spunea: dacă aș fi avut bani, i-aș fi chemat pe toți scriitorii lumii în jurul meu ca să construim împreună o viață mai bună. Dar tot Bacovia spunea: pentru că nu am bani, mă mulțumesc cu tăcere. Maestrul Bacovia mi-a comunicat că la împlinirea celor 140 de ani de la nașterea sa și-ar dori un cadou. Cel mai minunat cadou din partea dumneavoastră ar fi să-i oferiți o țigară. O țigară! Maestru, vă rog o țigară pentru maestrul Bacovia. Una singură. Una mică, nu fumează nimeni? Mică, foarte. Cea mai mică. Bacovia se mulțumește cu puțin. Una și mai mare, asta o păstrez pentru mine. Sau maestre, dați-mi voie să vă servesc pentru că nu în fiecare seară e ziua. Da. Maestrul Bacovia mă roagă dacă se poate să fii împrumutat și în foc. Îl dă înapoi. Nu? A, maestru, am vrut să spun. Știi că au interzis fumatul în spațiile publice. Nu mai e ca acum 100 de ani. Da. 140 de ani nu fuma, vă dați seama, dar... Cum? Da, ne obligă să purtăm și măști. Poftim? Maestre, dar cum să-i pedepsesc de ziua? Păi eu să-i... Bine, dacă îmi dai voia, am să-i pedepsesc pe câțiva dintre ei. Dacă vă face plăcere. Pentru că mai e un Bacovia. Pentru că nu-l lăsați să fumeze, deși el fumează la întâlnirile noastre. Va pedepsi să citiți aceste rânduri. Pe zări argintii, în vastul cavou, iubito, iubito, ah, corbii, corbii poetului frate. Și pe dumneavoastră va pedepsi să citiți aceste versuri. Și mâna fotoliul spre somă, la corp să ascult vijelia. Sau zilele mele, totuna, aș vrea să le văd simfonia. Și pe dumneavoastră va vedeți mai este să citați. Parcă doamnul pe scându rute, în spate mă izbește în val, presar prin somn și mi se pare că n-am tras scopul de la mal. Și pe dumneavoastră vă vedeți și mai este. În parcă regretele plângă iar, cu pene albe, pene negre, o pasăre cu glas amar străbate farcul secular, cu pene albe, pene negre. Îl jignit, mai departe. Tăcerea lui, nu a dumneavoastră, dar mă rog pe dumneavoastră, vă pedepsește. Dormeau adânc scriere de plumb și flori de plumb și funerar pe tun. Stam singur în vagou și eram mult și scârțiau coroanele de plumb. Mai este să se deschide în problemă și da? E perfect.
Maestru vrea să vă mulțumească și să vă împărtășească câteva cuvinte la această minunată aniversare. Pe mine? Dar eu am încercat să vă ajut. Dar de ce trebuie să vă pedepsiți pe mine? Eu vă iubesc. Vă știu din liceu. Liceu, cimitir al tinereții mele. Plumb. Am să încerc. Dezvară. Pot să... Cuvânt de mulțumire din partea maestrului George Bacovia în această zi minunată. Cu plăcută emoție mulțumesc orașului meu natal și distinșilor inițiatori ai acestor momente de artă pentru cinstea ce mi-au adus mie și poeziei moderne. Duc cu mine imaginea acestui popas înălțător, dorind Bacăului cât mai mulți creatori de artă. În sărbătorirea de astăzi se vadă stimulentul unor vremuri mai prielnice a vânturilor creatoare. Nu mi-ar fi putut trece prin gând că scriitorii, până mai ieri, lipsiți de materialmente și ignorați, vor ajunge să fie mulțumiți de un guvern recunoscător, de un... Maestră, iartă-mă că spun, dar nu e niciun membru al guvernului în sală. Nu, nici măcar primar. Nu mai este nici măcar un consilier local. E nu mai este viitori, artiști. Continui. Am înțeles, maestre, numai că nu vreau să fiu eu pedepsit de... sau de... Vă rog să considerați că sărbătorindu-mă pe mine, dumneavoastră sărbătoriți pe toți scriitorii care au știut să cânte sau care vor cânta nu numai propriile lor dureri, ci și durerile sociale. În trecut, mulți dintre scriitori au fost ținuți la o parte, pe nedreptate. Astăzi, îmi place să cred că sunt sărbătoriți pentru că am poetizat munca eroică proletară. Mai este asta cu munca poetică proletară a fost, dar, mă rog, și acum e cam tot la fel. Și apropo, să știți că încet, încet vă scot din manuale, din manuale din română. Au scos liceu, au scos plumb, au scos lacustră. Au mai rămas așa câteva strofe care le-am împărțit eu pe stradă, le mai știe cineva, dar... Continui? Continui, maestru. Vă mulțumesc pentru aceasta și nu numai în numele meu, dar și în numele tuturor visătorilor care n-au putut fi plăcuți de guvernele trecute. Iar lovim un guvern, maestru, nu-i bine. Astăzi avem speranța unor zile mai bune. Prezența la oaltă a celor care călăuzesc pe cale politică destinele țării și a celor a destinelor sale spirituale o dovedesc. Cercul de iubire pe care l-a făcut la 140 de ani în jurul meu este o cunună de preț. Ea este așezată pe un guvern pe fruntea căruia până acum stătea o coroană de spini. Maestre, să știi că pe oricare guvern de la 90 încoace numai o coroană de spini asta și nu o dă jos nimeni, da? Mai continui? Este pentru prima dată când, după o viață de muncă, nu lipsită de suferințe, mă văd înconjurat de atâta iubire și sărbătorii. Unei manifestări atât de sincere nu-i pot răspunde decât printr-o întreagă sinceritate. Să-mi dați voie așadar să-mi exprim sentimentele mele printr-o cuvântare, printr-o mărturisire. Te rog.
să facă, că aniversarea sunt portrete. Domnul Adrian, zic, domnul Adrian, vă rog, la insistențele maestrului, a rugat să faceți dumneavoastră această mărturisire, această cuvântare, dacă se poate, pentru că... Un vin și o țigară. Un vin și o țigară cred că ar fi fost potrivit la 140 de ani. Dar înainte de a începe, am să vă cer o mică îngăduință, pentru că au apărut în spațiul public, în online și de acum au fost preluate de presă niște informații oarecum ciudate. Vreau să fac precizarea că prezența mea aici și acum n-are nicio legătură cu toamna Bacobiană. N-are nicio legătură cu filiera Bacău a USR. Nici a USR-ului, nici a USR-ului. A niciunui USR. Sunt aici pentru Bacobia. Sunt aici pentru Vem, un artist pe care l-admir enorm, un mare artist plastic pe care l-are Bacău și pe care l-are România. Sunt aici pentru artiștii care expun în această după-amiază, care, iată, își aduc în acest mod omagiul pentru Bacobia. Așa că, aceste precizări fiind făcute, două vorbe am să vă spun, pentru că știu că plasticienii vorbesc puțin și au răbdarea de o altă natură. Am să vă vorbesc astăzi despre chipurile lui Bacobia. Ne-am întrebat cu toții, nu? Cum arăta Bacobia. Și am să încep cu o anecdotă care, de fapt, e reală și care s-a întâmplat exact acum 50 de ani în Bacău, cu ocazia dezvelirii statuii din fața bibliotecii. Unii dintre dumneavoastră cred că ați asistat la acea scenă, ați fost atunci acolo, când, în momentul dezvelirii statuii, nu? Agata a exclamat uluită, ăsta nu-i Bacobia! Ce-ați făcut cu Bacobia? Ăsta nu-i Bacobia, la care sculptorul Constantin Popovici a țiguit bine ca orice artist, i-a spus, cum, doamnă, nu? Ăsta-i! Ei, morala e limpede. Care este adevăratul Bacobia? Cel pe care îl voia Agata? Cel pe care l-a văzut sculptorul Popovici? Cel pe care îl vrem noi? Cel pe care îl credem noi? N-am un răspuns. Am să vă propun doar câteva posibilități, pentru că am învățat, dacă am învățat ceva de-a lungul anilor, că numai proștii au certitudini. Că e bine să cauți, că e bine să încerci să găsești niște lucruri. Și atunci eu m-am dus spre documente, să le spun. Am încercat să văd cum arăta, de fapt, Bacobia. Iar aceste documente pot fi grupate în mai multe categorii. O primă categorie, care nu prea minte, sunt fotografii. Din fericire, avem la îndemână câteva fotografii din epoca lui Bacobia. Sigur, fotografia a intrat relativ târziu la noi. S-a încetățenit cumva târziu. Nu erau foarte răspândite. Ba chiar au existat prejudecăți, teme, că-ți fură sufletul. Știți cum e? Când au venit primii artiști fotografi pe meleaguri băcăoane, ideea a fost primită inițial cu reticență. Dar cu Bacobia avem câteva fotografii în diverse ipostaze. Nu o să insist pe ele, le știți pe majoritatea. Sunt și în cărți, sunt și pe internet. Cu Bacobia, știu eu, de la cununie, de la căsătorie, în diverse ipostaze, citind, fumând, cu vioara și așa mai departe. Asta e o primă categorie care nu minte. Dacă vrem să vedem cum arăta cu adevărat Bacobia, fotografiile sunt, după părerea mea, cel mai relevant indiciu, sursă. Sigur, și acolo, da, nu exista Photoshop pe vremea aia, fotografiile sunt autentice. Da, bun, artistul fotograf putea să te prindă dintr-un anumit unghi, să-ți ceară o anumită poză, dar fotografiile spun foarte mult. Apoi, o a doua sursă foarte interesantă sunt acele cadre, acel filmuleț care s-a făcut pe 14
15 decembrie 1956, când Bacovia a fost sărbătorit la împlinirea celor 75 de ani. Nu? E Bacovia invitat la Castelul Nababilor, sărbătorit acolo de scriitor, de noua scriitorime, ca să zic așa, primit cu lauri, cu, iar așa numit chestia asta, nunta de garoafe albe, îmbrățișat de poetese, spre gelozia Agatei, care se uită, dacă vă uitați în filmuleț, are o privire așa cam... aprinzându-și țigara cu mâna tremurând de la arghezi, într-un cadru memorabil, doi mari poeți, doi poeți fabuloși, stând unul în altul și aprinzându-și țigările cu așa. Apoi, e singura filmare cu Bacovia. După aceea s-au făcut două filme documentare, ambele bazate pe, pe acea filmare. Unul chiar a fost difuzat astăzi, la Centrul Apostul dimineață, un film documentar făcut de Sorin Postelnicu, Solitar, iar celălalt este un documentar de Nicolae Cabel, din 1983, Bacovia, poema viitoare, nu, poemul de mâine, pardon, bine făcute, bazate pe, aș spune eu, elemente obiective, fotografii de epocă, fotografii ale poetului, filmări și așa mai departe. Apoi am căutat în documentele oficiale un alt indiciu care poate să ne spună cum arăta Bacovia, care era adevăratul lui chip, sunt documentele. Din păcate, în cazul lui Bacovia n-am găsit mare lucru, din motive lesne de înțeles. Bacovia n-a fost informator al securității, n-a avut dosar, n-a fost cercetat, n-a fost anchetat, n-a călătorit, n-a avut pașaport, n-a călătorit în exterior, n-a avut pașaport, că la alții mai găsești o descriere de pașaport, știu eu. Indicii de felul ăsta sunt foarte puține. Singurele pe care le-am găsit sunt dintr-un document din 1921, când Bacovia se întoarce din București și se înfățișează aici în Bacău la biroul de înscriere, la biroul populație. Iar funcționarul notează obiectiv și am toate motivele să-l cred, iată ce portret îi face foarte, foarte subțin. Zice așa despre Bacovia, statura mijlocie, da, ochii albaștri, da, avea ochii albaștri, pare greu de crezut, dar avea ochii albaștri, părul castaniu, nasul, gura potrivite, fața smeară, semne particulare, n-are. Deci, iată un individ comun, un individ banal, un individ care nu sărea, nu, în ochii celorlalți, care nu ieșea în evidență, nu se distingea prin cine știe ce particularități fizionomice, vestimentare și așa mai degrabă. Apoi sunt, și de aici sursele încep să devină nesigure, mărturiile celor care l-au cunoscut. Prima este Agata. Prima care, sau nu prima, nu prima, nu prima în sens cronologic, dar cea care l-a cunoscut cel mai bine este Agata. Însă, mă tem că nu putem pune bază pe ceea ce scrie ea în cărțile ei de amintiri, de memorialistică, pentru că ea îi face un portret retușat, în care ocultează lucrurile care nu trebuiau să fie știute, nu? Și insistă pe dimensiunea asta poetică, pe latura asta lui Bacovia, vai ce bărbat! Apropo de asta, vai ce bărbat, ci că ar fi fost chiar bărbat bine, zicea Gata, adică chiar foarte dotat. I-am mărturisit într-un interviu profesorului Constantin Călin, lăsând asta să înțelege că Bacovia nu era sprijitul, prăbătitul, știu eu, obiditul pe care credem noi că îl știm așa cum reiese din poezia lui. Nu, e de meditat, e de cercetat cum arăta de fapt Bacovia. Sunt apoi mărturiile familiei, știu eu, rudelor. Max Vasiliu, spre exemplu, a adevărat acum câțiva ani un volum numit Amintiri despre Bacovia. Dar și acelea sunt subiective. Da, evocă atmosfera de familie, sunt câteva portrete ale lui, ale lui Bacovia. Avem apoi amintiri lăsate de prieteni. Cele mai interesante din punctul ăsta de vedere sunt cele ale lui Inerașu, colegul și prietenul lui din perioada studenției ieșene, care evocă băutele, întâlnirile, boema ieșeană, atmosfera aceea în care s-a forjat imaginarul poetic Bacovia. Sunt apoi elevii lui Bacovia, care au lăsat, câțiva dintre ei au lăsat mărturii despre profesorul Bacovia. Un singur exemplu dau ca să nu vă țin prea mult, din 1926, când Bacovia era profesore aici în Bacău, la școala normală, profesore de desen, a venit într-o zi, spune unul dintre elevii săi, ras, bărbierit. Reacția a fost stupoare generală și apoi un râset
din toată clasa, din toată inima. De ce? Pentru că Bacovia, pe care știau ei cu barbă, cu figura aia de schivnic, dintr-o dată devenise un alt om, de nerecunoscut. Au râs și elevii, a râs și el, se i-a plăcut, că a luat-o ca un fel de compliment, le-a dat apoi ceva de desenat și lucrurile au mers mai departe. Sunt apoi mărturiile pe care le găsim în presă. Sunt și aici puncte de vedere diferite. Cei care vin să ia interviuri, fiecare le vede în felul lui. Ioan Valerian poetizează, face din el un poet, Neta îi pune în gură anumite afirmații care sunt discutabile. Nu insist acum că nu-i cazul. Sunt și mărturii brute, sunt și mărturii credibile, cum este cea lui Octav Șuluțiu, care îl întâlnește pe Bacovia la Bușteni, la o vila scriitorilor, și notează în jurnalul său că Bacovia e praf. E beat, e penibil, o ține numai într-o băutură, ceea ce, sigur, e un alt unghi care întregește tabloul. Ne place, nu ne place, nu? Episoadele astea, dipsomania lui Bacovia este legendară deja, ba chiar se exagerează în privința ei. Apoi o altă categorie sunt reprezentările artistice. Bacovia încă din timpul vieții a devenit subiect pentru tablouri, schițe, sculpturi și așa mai departe. N-am să dau decât două exemple. Celebru este tabloul din 1926 făcut de Tache Soroceanu, un tablou care a și fost premiat la București într-o expoziție națională, tablou în care Bacovia apare în ipostaza unui sfânt cărturar. Un poet al toamnei se numea el, un Bacovia care aduce așa icoanele din tradiția românească, ceea ce e o chestiune foarte interesantă, ținând cont de, credințele de stânga ale poetului, de anarhismului, de ateismul lui, dar a vedea în el un sfânt dintr-o asta așa, că dintr-o icoană veche, se întâlnește totuși cu sensibilitatea poetică și cred că de asta tabloul respectiv a fost apreciat și recompensat ca atare. Sunt apoi spiritul creației bacoviene. Sunt apoi autoportrete. Sunt câteva schițe, pentru că Bacovia știți foarte bine, avea această pasiune și și-a pus pe hârtie propriul chip în câteva ipostaze foarte interesante și apoi sunt autoportretele literare. Bacovia vorbind despre sine în versuri, în proză, în interviurile pe care le-a dat. Și de aici am decupat doar trei exemple. Din poezie, unde spune așa: eu sunt un monstru pentru voi, în serenadă muncitorului, nu? Un monstru, iată cum se percepea pe sine în raport cu ceilalți, era conștient că reprezintă o diferență. Apoi spune: un bolnav poet atacat, apropo de vremurile astea pe care le trăim, atacat, un bolnav poet se simte el, așa, poate aluzii și la eczema aceea care i-a mâncinat fața și care a constituit pentru el o, cum să spun, l-a obsedat, în definitiv, nu? Un tânăr, un bărbat la 40 de ani, o eczemă pe față, nu e chiar prea plăcut. Și una de bătrânețe festivă, scrisă tot cu ocazia sărbătoririi la 75 de ani, când spune despre sine: ca Hamlet în hainele mele cernite. Da, așa umblă Bacovia. Am întâlnit numeroase mărturii care ne-l înfățișează în haine sobre, cernite, de regulă negre. Bacovia nu era un ins colorat, strident, ca Minulescu, știu eu, ca Barbu, nu mai spun, sau ca altul. El era un tip care a trecut neobservat și îi și plăcea această ipostază. În proză, el se ipostazează în chipul lui senzitiv. Un tânăr complet, e ipostaza romantică, emineștiană, pe care o împrumută și care îi place. Iar în mărturisiri, din mărturisiri, două chestiuni. Zice așa: eu am fost un fenomen din naștere superior oamenilor și simplu. Numiți-o cum vreți. Aroganță. Și v-aș invita să vreți să vă amăciți de falsa nemodestie. În forul său interior, Bacovia știa că face altceva, că face o poezie pentru care publicul de atunci nu era pregătit. Și încă una și mă duc, vorba aia, am fost caricatura vremurilor prin saloane. Apropo de acest salon de caricatură, de portrete, Bacovia îi mărturisește fiului său, Briel, în 1956, în fragmente dintr-un monolog, acest lucru. Nu vreau să-mi amintesc, îi spune el, am fost caricatura vremurilor prin saloane. Pentru că da, a fost întotdeauna privit cu mefiență, ca un ciudat, ca un exotic, ca o... era o apariție stranie, care mira, care propunea. Nu era un tip obișnuit, un tip de lume, un băiat cum s-ar cuveni, cum erau ăilalții, nu.
el era o caricatură și multă lume se-și amuza de aparițiile lui. Îl invitau cu coanele să citească la lecturi publice, nu-i plăcea. La un moment dat a vrut să premieze regele Carol. Și ce face Bacovia? Ca un Bacovia ce este, Agata îi spune la ora 1 fix ne vedem la cap și a mergem la cercul militar să nu lipsești, am pregătit hainele, vezi că ai acolo costumul, tot, să vii. Bacovia se frăsuiește, să gândește, se îmbracă, se rătăcește, nu o găsește pe Agata și pleacă la cărciumă. Seara, Agata vine acasă. Unde ai fost, nenorocitule? A fost acolo regele. M-ai pus într-o situație. Îți dai seama ce? La care el îi răspunde, păi ce era să fac? Să mă premieze maestatea sa ca un școlar? Am dus acasă. Și acum despre expoziție să vă spun jumătate de oră. Nu vă spun nimic, mi-a trasat indicații clare, n-am voie să vorbesc despre expoziție, am să încalc aceste indicații și am să fac o singură observație. Aceea că am constatat, văzând-o, că sunt diferențe între artiștii străini și artiștii români. E foarte interesant de observat cum ai noștri sunt influențați de o serie de clișee didactice, critice, de ceea ce am învățat în școală, de ceea ce scrie presa, de ceea ce am acumulat noi aici, că suntem din București, din Sovata, din Huș sau mai știu eu de unde, pe când străinii, ca să zic așa, vin cu o optică proastă, cu un ochi diferit. Și e foarte interesant, n-am să vă spun care mi-au plăcut sau știu, n-am să intru în amănunte de felul ăsta, dar am să vă invit să-i cerneți așa, să-i puneți în două, categorii, cum îl văd ai noștri și cum îl văd străinii. Și să închei, că tot mă laud de nu știu cât timp am să închei, vreau să-i felicit pe cei vreo 250 de artiști, înțeleg că sunt, care au intrat în acest proiect formidabil. E foarte, foarte important acest lucru. Mă tem că lucrul ăsta n-a fost înțeles. Bacovia, noi spunem, nu, și există o întreagă tradiție, o întreagă exegeză care spune că e un poet al provinciei, că e strict legat de Bacov. E și nu e. Bacovia este, sigur, datorează multe provincii, dar Bacovia este în egală măsură un poet universal. Da, și ăsta e un clișeu, știu. Dar e un clișeu care trebuie spus, care trebuie reafirmat. A demonstrat o Svetlana Paleologu Mata încă din anii 50, când a publicat în străinătate o carte în care l-a pus în legătură cu existențialismul european, Kierkegaard, cu filosofia. Bacovia e mult, mult mai mult decât credem noi. Și expoziția aceasta, și de asta e foarte important și vreau să subliniez acest lucru, are meritul de a reînnoi, de a demonstra încă o dată că avem prin Bacovia un mare, un foarte mare creator, un creator universal care, uite, a spus atâtea lucruri unor artiști, peste 250 de artiști. Expoziția asta este, de fapt, marfă de export. Și într-o țară normală, într-o lume normală, cu un ICR normal, expoziția asta ar fi trebuit reiterată, dusă în toată lumea, alături de traduceri, alături de performanțuri, alături de chestiuni care să promoveze poezia bacoviană, poezia românească, arta plastică românească. Dar noi trăim în România, țara tuturor posibilităților. Așa că eu am să mă opresc spunând un singur lucru. Această expoziție este, fără îndoială, n-am niciun dubiu, cel mai important eveniment din România dedicat lui Bacovia la 140 de ani. Felicitări VEM, felicitări celor care l-au